A fost o noapte de poveste. Bună dimineața! Bună dimineața, mama! Good morning, dear! A fost un început de vacanță, ca să zic așa, un început de 1 mai de poveste. Ne-am distrat super, super tare. Am fost la Loft. După Loft am fost la Asylum, un club nou în Mamaia de Nord. Și am ajuns pe la 1. Pe la 1 am ajuns în cameră și ne-am culcat. Dar ne-am culcat pe la 3. Și ne-am culcat cu minței. Asta nu ne întrebați de ce. Așa că astăzi... Așa că astăzi pregătim bagajele și mai dăm o tură prin Mamaia, mâncăm ceva și ne întoarcem la București. A fost o escapadă de o zi și o noapte. Trebuia să postăm astăzi vlogul, dar pentru că nu avem condițiile necesare de montat, editat și postat, o să-l postăm abia duminică, o să vedeți voi acest vlog. Luăm și camera cu noi și facem un pic de vlogging. Vreau să vă arăt cine e în parcare. Smiley. Pe bune, îl văd pe Smiley în parcare. Fii atent. Nu, jur. Ia uite. Oh my God. Smiley e acolo jos. Aș ieși să îl stric, dar mie că mă fac de râs la oamenii ăia de acolo. Doamne, voi nu puteți să-l vedeți foarte bine, dar... Dar Smiley este în parcare. Așa că, Smiley, dacă vezi episodul ăsta, să știi că te-am depistat în parcare la Verona. Aici îți făceai veacul. Probabil aștepți o cameră să se elibereze, a noastră? Mă gândesc, nu știu. Stai că stric. Smiley! Fă cu mâna la 5 copii! 5! Te pupăm! Iup! Da. Zi-te, ce facem aici? Am venit la Loft, la nașii noștri. Și aștept pălăria să-mi o dai. Să-ți dau pălăria? Ca să mă bată soarele. Ce soare frumos! Ce soare frumos! E astăzi, e un pic mai răcoare decât ieri, deși pare că e un pic mai cald. Am o pălărie aici pe care... O negociază cu soția lui, ați mai pomenit așa ceva? A zis că vrea să o poarte. Hai, dăm pălăria repede. Nu pot să port eu? Hai, eu! Uite ce e aici. Nu, da pălăria, te rog. A doua zi de distracție, stăm o oră, două la Loft și plecăm spre București după aceea. Adică, ai făcut așa? Da. Ce faci aici, Moise? Da. Nu! No! Pe bune, nu! Dar să vine Moise. Stică pe asta. Nu! Vrei să vene fata? Nu, no. E scârbos, Moise. Stai? Hai. Bună, Iosin! Bună! Ce faci, Moise? Băi, nu, ce înseamnă asta? Să joacă ce înseamnă. Ia pe-l. Vino aici, urcă-te pe scaun. Mamă, ce faci? Am ajuns la asta, nu? Yoshi! Am ajuns, nu? Yoshi! Doamne, ajută! Yoshi! Yoshi! Nu băga în gurița, măi, tata, ia acolo, te rog frumos! Îl las să mănânce căpșuna de asta... Păi, dacă-i place. Ia pe-l, spune aici. Mama, să te rog. Nu mai băga aia în gurița. Bună dimineața! Am ajuns acasă! Nu am unde mergeți? La mine, să ne împușcăm cu pistoare cu apă. A, am crezut că mergeți undeva la piscină. Nu, dar astăzi pian eu. Da, de la 1 avem pian. Dar mai e timp. Mai e timp până la 1. Deci, te rog eu frumos, ia uite cum te-ai iudat tot. Cum spui tu bună? Bună! Cum spui?
Bună! Acum e. Bună! Bună! Eu sunt Moise. No. Vezi că vine băiatul și aud? Am doar. Ce faci, Moise? Mama, ce faci? Moise? Vreau și eu! Mama, acolo! Stai, că vreau și eu! Păi și cu bicicleta ce facem, iubire? Pe bune! Atât de mulți copii în față? Dacă vă prinde poliția? Oh my god. 4copii.ro. Ia la pasare, la stai. Gata. Mai vine și să. Ce fac? Îl mănânc. Pe miere și nu. Eu mă Ava acolo. Tata, tu ce faci? Eu mă dau cu bicicleta. Și mă dădeam cu bicicleta. Stai așa, nu pleca. Nu. Nu, mă dădeam cu bicicleta cu Ava. Și m-a părăsit. Ia uite, te rog frumos, Aiele. Ce faceți acolo, copii? Te rog frumos. V-am prins. Bufnicelelor. Ce faci? Moise. Ce drăguț. Deci tu întotdeauna ai un piept în mașină, mama? Desigur. Și o cremă de mâini și de păr. Vrei să are? Suntem în cartier. Crema mea magică de păr. Da. Suntem în cartier și am ieșit cu bicicletele. Da, dragostea mea. Raisa. Cine e dragostea mea? Cine e dragostea ta, dragă? Te iubesc, pa. Vine în întâmpinarea ta, ai intrat în cartier? Cine e? Sara. Hai, pa, venim. Stai. Acum, pa. Hai să mergem pe jos. Ce faci, Tadu? Hai, mama, vii tu cu bicicleta? Hai, nu, că n-am. Îmi trebuie un sponsor cu biciclete. Mie nu trebuie sponsor cu mașină, mie trebuie unul cu biclă. Băi, o bicicletă electrică? Nu, no, hai! Hai! Am zis nouă. Sunteți ok, copii? Apa! Da! Ce facem cu bicicleta? O lăsăm aici? Lasă! O las aici? Poate o fură cineva? Bine, haide-ne! Bine, bine. Vrei să vii mai târziu după ea? Da! Vrei să mergi cu mașina acum? Da. Adi! Poți să-mi o iei tu acasă? Da, Sara. Poftim? Este plătit, e Uber, da, Sara. Vin acum, pa. Mișcarea de seară cu bicicleta. Mă rog, am făcut câteva ture cu copii. Și acum ei au preferat să urce. De fapt, Moise e nebunit să meargă cu mașina și Anca-l face tură prin cartier. Nu, nu, n-ai voie! Hai, hai, hai. Păi nu, n-ai voie să mai ieși pe geam, pe bune. Și nici tu, Raisa, nu aveți voie să ieșiți pe geam. Anca, nu-i lăsa, te rog. Hai.